Vă aștept cu însuși Jimmy Dub, melodia lui cred că știe toată lumea în ultima vreme, cel puțin. Un loc fruntaș în trending, felicitări Jimmy și îți mulțumim că ne-ai călcat pragul. Spune-ne cum ți se pare la noi, e loc, a treaba? Mulțumesc mult de tot, mă bucur că sunt alături de voi în această seară. Este pentru prima oară când sunt invitat la o asemenea gală și cu siguranță o să mai onorez invitațiile voastre. Mă simt extraordinar, îmi pare rău că nu pot să cânt să vă înveselesc puțin. Dar cine știe, poate data viitoare. Dacă vrei să ne fredonezi un pic din refrenul tău așa la microfonul meu. Hola mami que guapa, cuando acerca ella me atrapa. No quiero amor, solo una etapa. Yo soy chulo mami, papi chulo mami. Mulțumim, niște aplauze avem. Uite mă că avem. Avem, așa, mai se spune gălăgie, RXF în noaptea asta! Au fost mai receptivi la mine, cred că s-au obișnuit cu vocea mea. Da, mă, n-ai, nu pot să mă compar cu tine, n-ai. Jimmy, spune-mi, te rog, prima palmă dată, prima palmă luată. Cum a fost? Măi, dacă mi-aduc eu bine aminte, eram destul de mic când am luat prima palmă, dar după aia am venit cu cineva și a dat altcineva o palmă. Nu prea am dat așa, nu prea m-am luptat, nu prea am fost un bătăuș. Adică ai avut oameni cum ar veni. Dar dacă ar trebui să te lupți tu, să nu mai ai oameni care să dea palma înapoi, pentru ce ai intrat în cușca asta? Pentru dreptate, pentru ce să intru? Pentru dreptate. Și cu cine așa te-ai luptat tu pentru dreptate și ai crede că ai și câștigat? Nu pot să dau un nume acum, dar dacă m-ar întărăta cineva, cine știe, nu știu. Nu știu, ți-am spus, genul meu este mai pașnic, eu cânt despre dragoste, despre voie bună. Eu înveselesc lumea, nu vreau să întristez pe nimeni. Dar nu se știe niciodată cum te cadă, calcă pe coadă, cine știe. Ai văzut că aici numai călcături pe coadă am văzut. Acum mă simt în atmosfera RXF, parcă îmi vine să dau parcă ai dat și tu ceva să nu dai în mine că te omor.